Am prieteni peste tot, mai ales în adâncuri. Lumea nu te judecă drept, dar eu o fac. Bun venit în adâncuri. Dacă n-ai brahii, îți fac eu. Te spânzuri cu propriile mărutaie. Ce valorează mai mult? Un kilogram de carne sau un litru de sânge? Nu te mai agita. Dormi. Nu pot vedea nimic sub apă. Din apele mării. Nu mi-ar fi stricat să am echipaj. Din cețuri. Îi voi prinde. Toată lumea încearcă să rămână pe linia de plutire. Nu există orașe scufundate, doar unul în care înnoți. Scufundă-te cu mine! Capitanilor le pasă de corabii, nu de oameni. E mai bine muncă grea și moarte rapidă decât invers. Încă un nume șters de pe listă. Nu vor ști ce i-a lovit. Fundul mării pare mai adânc de fiecare dată. Am ceva de rezolvat. Hai să te văd comentând cu un harpon înfipt în gât. Am fost în adâncurile întunecate. Acum le port în suflet. Am ajuns pe fundul oceanului și am descoperit că fundul oceanului nu există. Înnoată în aer. Toți știu să ceară iertare în ultima clipă. Înneacă-i! Țin în negură la distanță. Lasă marea să te înghită. M-am scufundat până n-am mai contat ce era sus și ce era jos. Să moară! Fă-i bucăți! Mă așteaptă o zi lungă și un măcel și mai lung. Îmi trebuie și mie un echipaj. Zbate-te că tot nu scapi. Lista neagră devine din ce în ce mai lungă. Scufundă-te cu mine. Capitanii mi-au zis să omor pești. Peștii mi-au zis să omor capitanii. Perfect logic. Oare te țin pistoalele că te ține gura? Văd un capitan fandosit. Nu-i lăsa să te omoare. Krakenii suspină când le tai gâtlejurile. E cutremurător. În sfârșit, nu se mai zbate. Ne înnecăm oricum. Trebuie doar să ne lăsăm în voia apelor. Nu-i scăpa din priviri. Nu știu exact pe cine răzbun și nu-mi pasă. Prindeți momeala! Gata cu capitanii. Vei pluti spre fundul mării. O răzbunare pe măsura bestiei. Da, și tu erai acolo. Nimic nu înnoată pe lângă mine. Ca o ancoră scufundată, tot te ridici odată și odată. Simt miros de groază. Am văzut ce-i în adâncuri. Mulți ochi. Trage-i după tine. Pământul ăsta e prea uscat. Am prins drag de tine, ca de un harpon, în creier. Asta e ultima ta suflare.
neapărat ai nevoie de o mână de ajutor. Să te văd cum faci pluta. Suntem oricum hrană de pești. Trebuie doar să ne lăsăm tocați mărunt. Am luat prea mult. Sunt aici ca să dau înapoi. Suprafața nu va mai fi deasupra noastră pentru multă vreme. Bun venit în orașul mărilor. Nimeni nu înnoată alături de mine. Nu-mi placi, dar pe ei nu-i sufăr. Dulce răzbunare. Arta e pentru aia țepeni. Nu te zbate. Nu întoarce niciodată spatele mării. Nu te băga. Plec un pic. Fii mereu cu un ochi pe ei. Dacă te zbați, te neci. Monștrii trăiesc pe uscat. Respiră! Fundul oceanului e o altă lume. În adâncuri domnește nebunia. Doi s-au dus la fund. Vă privesc de sus din adâncurile mării. Valorile mă ascund. M-am anecat într-un apetit enorm. Nu cred că sunt client prea profitabil. Nu știu unde mă termin eu și unde începe marea. Am uitat numele celor pe care i-am ucis. Stai! Mintea mea nu prea mai aparține. Aruncă-le sare în ochi. Nu. Nu. De ce? Împărțim frățește. Ce-o părțește-i? Adâncurile ne cheamă. Momela încă mișcă. Predicile tale m-au blestemat. N-am terminat încă pe aici. Nu singurul care vrea să se răzbune distrugând lumea. Te voi târâ cu mine până în orașul mărilor! Aruncă-te-n vâltoare! Odată-i numeam monștri, dar i-am întâlnit și m-am răzgândit. Aud chemarea mărilor. E mai bezn aici decât în sufletul capitanilor. Mâini moi, caracter moale. Măcelarul își colectează mereu datoriile. Toți de pe nava au stat și s-au uitat cum înghițea monstrul. Eu sunt abisul. Dacă ții pe cineva în sclavie prea mult, lanțurile îi devin podoabe. Se încețoșează. Ți-ai câștigat partea ta din aur. Marea mă însoțește peste tot. Asta-i partea ta. Vom înroși apele. Orbește-i. Aia-i ținta. Scufundă-te până plutești. I-am infiltrat. Te las aici. Să fii bogat e un calvar. La gâtul tău și morții, sar. M-am născut acolo unde mor monștrii și am murit unde se nasc.
sunt cu ochii pe voi. Mi-ai tăiat frânia. Am ucis nenumărați monștri. Toți trăiau pe uscat. M-au privit negându-mă și n-au făcut nimic. Ce negură deasă! Ai notat prea departe. Vreau să văd lumea sub ape, ca un rechin pe scar. Moartea pur și simplu nu mă vrea. Uneori un rechin prinde momeala și scufundă toată corabia. Echipajele și împart prada. Le aud bătăile inimilor și de sub apă. Harponul își cere partea. Am gustat și eu viața adevărată. Era nesărată. O să trec ziua asta în carnețel. Ăștia de pe uscat se cred deștepți. Ia să vedem cum respiră sub apă. Voi lua ce e al meu. Nu există insulă care să vă adăpostească de furia oceanelor. Vocile se aud din ce în ce mai tare cu fiecare victimă. Și ce frumos îmi cântă. Eu nu mă lăcomesc. Ha! Momeală de doi bani. Toți se scufundă, apoi plutesc. Nimeni nu-i nevinovat. Bea oceanul. Cei duri merită o moarte cinstită. Nu mai ajunge soarele aici. Ești hrană pentru pești. Spinte-căi! Lasă apa să-ți umple plămânii. Ca un far în ceață. Să moară! Ucide până neci totul. Ultima mea băutură a fost mai specială. Cei pe care îi slujesc acum n-au nevoie de aur. Lasă-i să vină la noi. Taie-le frânghia înainte să o apuce. Când ucid, mă simt ca acasă. Ceva să-ți răsplătească eforturile. Simți gustul mării? Am fost un suport bun? Știu cine sunt, în mare parte. Nu acum! E cam ceață pe aici. Tu ești pe listă, dar nu ești o prioritate. Dormi. Te-am găsit! Nimeni nu-i cinstit până n-are un cuțit în burtă. Capitanii sunt buni doar ca momeală. Sunt deja mort, încă puțin nu strică. Stai! Știam eu că și tu ești de vină. M-am scufundat prea mult. O parte din mine e tot în adâncuri. Trei marinari la apă. Adâncurile sunt convingătoare. Aș fi avut nevoie de ajutor. Patru nou veniți în orașul mărilor. Nu-i pierde din priviri. Mă întorc imediat. În abisul unde am fost eu, n-a mai fost nimeni.
toții vom fi sub apă în curând. Fundul mării e cerul altei lumi. Curentul mă poartă unde trebuie să ajung. Să-ți văd mâinile. E loc destul pentru toți pe fundul mării. Ia-te, uite, ești pe lista neagră. Stai aici! Cele mai bune cărlice sunt ale ruginite. Sper că știi să înnoți. Vine războiul, iar eu știu de partea cui sunt. E lumină și în adânguri. Fii cu ochii în patru. Bun, tu nu ești pe lista neagră. Stai. Îți scrisesem numele greșit. Mai lăsați să mă nec. Toți plutim în derivă. O parte din mine a rămas în adâncuri. Rechinii dragon au colții cât cuțitele de măcelar. Leviatanii învață ce și cum. Oamenii nu prea. Acum dormim. Bun venit în abis. M-ai trădat, Calista. Doar în adâncuri m-am trezit la viață. Curând corabia-ți va deveni sicriu. Am un cărlic special pentru tine. Seacă-i de sânge. Vin după voi! Înecații vor colinda pământurile. Prin vene îmi curge apă de mare. O ultimă suflare. Înnot mai repede decât alergă ei. Dacă nu înnoți, te neci. Mi-ar fi prins bine niște întăriri. Soartă haină pentru oameni haini. Încă nu. Merg să iau o gură de apă. Nu mă aștepta. Vei plăti cu viața. Ai mâinile curate. Așteaptă. Pe tine te știu. Ce mutră drăguță. Păcat că o să-mi fig un harpon în ea. Mă scufund. Acum să scăpăm de cadavru. Nimeni n-a încercat să mă salveze. Și războinicele mame sunt capitani. Nu pot fi luat prin surprindere. Te poți înneca oriunde. Scufundă-le geamanturile. Înapoi! Ia să vedem ce glume mai spui cu un cârlig în gât. Te-ai descurcat bine. Te voi trage la adâncuri. Adâncurile te vor zdrobi. Să nu te încrezi în cei care se ascund după un birou. Obosește-i! Lasă-i să orbecăie!